Doi magicieni rivali se luptă pentru trucul perfect, dar ce se întâmplă când iluzia devine mai importantă decât viața reală? Acesta nu e doar un film despre magie, ci despre obsesie, sacrificiu și un final care te va lăsa fără cuvinte. Londra, secolul al XIX-lea. Robert Anger și Alfred Borden sunt doi tineri iluzioniști care lucrează împreună. O tragedie pe scenă îi desparte pentru totdeauna, iar prietenia lor se transformă într-o rivalitate amară. Anger devine obsedat de un truc imposibil al lui Borden, omul transportat. Cum reușește să dispară într-o parte a scenei și să apară în cealaltă instantaneu. Pentru a-l depăși, Anger călătorește până în America și apelează la celebrul inventator Nikola Tesla. Acolo obține o mașină misterioasă care îi permite să facă un truc similar, dar cu un preț devastator. Pe măsură ce trucurile lor devin tot mai periculoase, viața personală a amândurora se destramă. Familii pierdute, secrete duble, identități ascunse. Și o singură întrebare rămâne: cât de departe ești dispus să mergi pentru aplauze? Ai ghicit secretul înainte de final? Scrie în comentarii care magician te-a impresionat mai mult. Și dacă vrei mai multe rezumate cu finaluri explozive, nu uita să dai like, share și subscribe.